Zdreanță de Tudor Arghezi. L-ați văzut cumva pe Zdreanță cel cu ochii de faianță? E un câine zdrențuros, de flocos, dar e frumos. Parcă-i strâns din petice, ca să-l tot împiedice. Ferfenițele îi atârnă și pe ochi, pe nara cârnă și se încurcă și descurcă. Parcă-i scos din calți pe furcă. Are însă o ureche de pungaș fără pereche, tătărcoale la coteț, ciufulit și așa lăieț, așteptând un ceas și două o găină să se ouă, care cântă cotcodace, proaspăt oul când și-l face. De când e în gospodărie, multe a învățat și știe, și pe brânci tărăși grăbiși, se strecoară pe furiș, pune laba ea cu botul și înghite oul cu totul. Unde-i oul?" a întrebat gospodina. L-a mâncat. Stai nițel că te dezvăț, fără mătură și băț. Te învață mama minte." Și a dat un ou fierbinte. Dar de cum l-a îmbucat, Zdreanță l-a și lepădat și a înjurat cu un lătrat. Când se uita la găină cu culcușul lui vecină, zice Zdreanță în gândul lui: s-a făcut a dracului.